Scrie-ne orice. Deci, scrie-mi ceva. Scrie-mi orice. O să fac o casă. Eram o casă fără geamuri. Eu știu să cânt mai mult decât să desenez, slavă Domnului. La mine talentul s-a oprit acolo la cântat, iar la desenat a zis că nu-i cazul, că mai ai alte calități. Când s-a împărțit norocul, a zis la desen nu ai voie. Uite, fac și că dacă tot vine iarna și fac și o treaptă ca oamenii să nu intre de pe pământ așa în casă, vezi? Așa, și hai să scriu aici solstițiu. Gata, ia uite ce frumos. Mulțumim frumos. Cu mare drag! Te iubim. Și eu pe voi.